Bună ziua și bine v-am regăsit la Fotomania. Am început să vorbim data trecută despre blitz. Dacă mai țineți minte, spuneam noi că blitzul de pe aparat este mic, urât și nu e bine să-l folosim. Este mult mai ok să ne cumpărăm un flash extern, nici nu este foarte scump și îți oferă posibilități creative mult mai vaste. Ce este blitzul? Blitzul este o sursă artificială de lumină și atunci când vorbim despre lumină, vorbim despre 4 caracteristici importante ale ei, iar asupra 2 dintre ele vom insista mai mult astăzi. Vorbim despre puterea sau intensitatea luminii, efectiv cât de puternică este lumina și asta ne afectează în mod direct expunerea. Dacă avem lumină mai puțină, mai țineți minte, trebuie să deschizi diafragma mai mult, să lași un timp de expunere mai lung sau o valoare ISO mai mare. O a doua calitate este culoarea luminii. Culoarea luminii care poate să provină fie din cauza sursei de lumină, fie din cauza suprafeței de reflexie. Lumina poate avea o tentă gălbuie, roșiatică, albăstruie. Nu o să insistăm prea mult, o să facem separat, o reglăm din balanț de alb. Putem opta pentru o culoare mai, să reducem orice tentă de culoare să fie neutru sau să lăsăm mai portocaliu pentru că așa considerăm că se transmite mai bine mesajul pe care îl avem în fotografie. Vorbim de direcția luminii, foarte important. Direcția luminii este unghiul din care lumina pică pe subiect. Și din punctul ăsta de vedere, mai țineți, spuneam că nu e bine să fotografiezi la ora 12, este soarele foarte sus, avem umbri create pe ochi, nici măcar peisajul nu este ok să faci la ora respectivă, pentru că în fotografie totul ține de lumină și umbră. Diferența o puteți vedea chiar în momentul acesta. Momentan am schimbat setup-ul de lumină aici în timp ce îl filmăm, sunt filmat cu o lumină frontală, totul este mult mai plat. În momentul în care am schimbat înapoi lumina și am pus-o puțin din lateral, lucrurile se schimbă și în ceea ce vedeți dumneavoastră. Am o umbră în partea respectivă, sunt puțin mai voluminos, sunt mai puțin bidimensional. Până la urmă, în fotografie, asta e partea dificilă. Că noi încercăm în fotografie să redăm un cadru care este tridimensional, nu? Într-o fotografie care este bidimensională. Iar ideea de volum, de tridimensionalitate, o realizăm foarte mult și prin lumini și umbre. Dacă avem lumină frontală, să spunem că avem un flash și îl folosim în mod frontal pus pe aparat, vom spune că imaginea este plată pentru că în lipsa luminii și a umbrii, fapt în lipsa umbrelor de pe față, totul este mult mai fad, mult mai plat. În momentul în care am mutat lumina puțin din lateral, avem un raport de lumină-umbră, avem volum, se pun în evidență mult mai texturile și așa mai departe. Putem da un exemplu cu o persoană care se spune că merge la sală, trage din drept, face sute mii de abdomene și încep să se vadă niște pătrățele. Bine, nu sunt ca lui Cristiano Ronaldo, că asta este, dar cât de cât încep să se vadă. Dacă l-am luat și l-am luminat cu blitzul din față, s-ar putea să-l fac să se lase de sală, pentru că nu se vede absolut nimic. În momentul în care am mutat lumina mai din lateral, se creează un pic de volum. În spațiu dintre două pătrățele în formare încep să se vadă niște umbre, se conturează mult mai bine abdomenul și atunci el va fi motivat să meargă în continuare la sală. Deci totul stă în lumină, volum, umbre, textură, inclusiv textura, nu știu, scoarța unui copac sau o textură la o haină, să spunem, care are fel de materialul respectiv. Textura trebuie pusă în evidență. Dacă am luminat frontal, se aplatizează foarte mult și nu se mai văd toate detaliile respective. În momentul în care am luminat puțin din lateral, jocul de lumini și umbre pune mult mai bine în evidență lucrul acesta. A patra caracteristică și ea foarte importantă a luminii este calitatea ei. Ce înseamnă calitatea luminii? Vorbim despre o lumină dură sau hard versus lumină soft sau lumină moale. Terminologia engleză destul de des folosită, mai ales pe partea de soft. Lumina dură este atunci când de la zona de lumină, cam cum sunt eu luminat în momentul acesta. Am zona de lumină, iar zona de umbră, tranziția se face destul de abrupt. Vorbim de o lumină soft în momentul în care tranziția de la zona luminată la zona de umbră se face gradual printr-o zonă de penumbră. Fotografia aleargă foarte mult după lumina soft pentru că este considerată estetic mai plăcută, e asociată mai mult cu ideea de grație, neapărat de feminitate. Poți fotografia și bărbați, dar în general femeile se fotografiază mai mult cu lumină soft, portretele se fac mult în lumină soft. Asta nu înseamnă că trebuie să demonizăm lumina dură. Lumina dură, în care raportul de lumină și umbră e foarte bine, foarte accentuat, să spunem așa, este mai dificil de lucrat cu ea. În schimb, are și ea farme cu ei. Are așa o doză mai mare de dramatism, de mister. Se folosește într-adevăr mai mult modele masculine, dar nu numai. În schimb, este foarte pretențioasă pentru că în momentul în care umbrele sunt foarte clar definite,
Orice greșeală de poziționare a luminii, apropo de direcție, de unghiul luminii, este foarte repede taxată. Dacă să spunem că ai umbra de la nas care se unește cu linia buzelor, se vede foarte urât. Aceeași lumină dură se vede mult mai urât decât dacă am folosit o lumină soft și atunci tranziția este mai graduală și s-ar putea să scăpăm cu poziționarea mai greșită. Și atunci cum facem să avem lumină soft, lumină moale? Calitatea luminii depinde exclusiv de mărimea sursei de lumină. Cu alte cuvinte, dacă folosim flash-ul în mod direct, luminăm direct subiectul cu el, mărimea sursei de lumină este asta pe care o vedeți, este destul de mică și atunci vom avea o lumină dură. În momentul în care interpunem un softbox sau o umbrelă de difuzie sau putem să folosim blitzul, să dăm cu bounce de perete, adică să se reflecte de perete, iar de pe perete lumina să ajungă pe subiect, practic suprafața pe care lumina ajunge pe subiect este mult mai mare. Când spunem suprafața sursei de lumină, ne referim în principiu la suprafața de pe care lumina ajunge pe subiect. Cu cât aceasta este mai mare, cu atât lumina este mai soft. Deci dacă vreți să aveți lumină soft, fie folosim o suprafață de difuzie, fie folosim o umbrelă de reflexie sau vom vorbi foarte mult despre cum putem folosi un perete alb pentru a reflecta lumina și a avea o calitate mult mai bună. Dacă este să vorbim de surse naturale de lumină, lumina soarelui, lumina directă a soarelui este o sursă destul de dură. De ce? Pentru că soarele deși este foarte mare, fizic vorbind, este foarte mic în raport cu subiectul. Până la urmă avem de-a face cu mărime relativă, cât de mare este sursa de lumină în raport cu subiectul. Și atunci când în macrofotografie, de exemplu, chiar dacă flash-ul este destul de mic, dacă subiectul este mult mai mic decât flash-ul în sine, vom avea lumină soft. În lumina naturală am spus că cea a soarelui este destul de dură. Dacă se norează afară, e o perdea foarte fină de nori, practic avem o sursă mult mai mare de lumină. Este ca și cum am folosit o blendă sau un softbox deasupra soarelui, suprafața devine mult mai mare și lumina este mult mai soft. În ceea ce privește blitzul, avem două posibilități de a face lumina mai soft. Am spus, fie folosim un softbox, umbrelă de difuzie și practic interpunem ceva între lumină și subiect, fie folosim ceva de care să reflectăm lumina și aici vom vorbi foarte mult despre cum să folosești blitzul, mai ales atunci când este pus pe aparat, să folosești un bounce de perete pentru a avea lumină mai bună. Și atunci, în momentul în care avem blitzul montat pe aparat, dacă l-am folosit în mod direct, pe lângă faptul că direcția nu este foarte bună, este aceeași cu obiectivul și aplatizăm foarte mult imaginea, avem și o sursă de lumină mică, asta înseamnă lumină dură. În momentul în care optăm să dăm cu bounce, cum se cheamă, să spunem că în stânga mea este un perete, am făcut mișcare de genul ăsta, lumina se izbește în perete, în momentul ăla și se întoarce către subiect. În momentul ăla am rezolvat cele două probleme. În primul rând avem direcția din care cade lumina pe subiect este mult mai bună, se creează undeva un raport de lumină-umbră și am volum, se vede mult mai bine în cadru și în al doilea rând sursa de lumină devine peretele, deci practic este mult mai mare și avem lumină mult mai soft. Practic sunt două posibilități de a te juca cu direcția din care cade lumina. Dacă ești cu blitzul pe aparat, trebuie să chinui cumva să dai bounce de ceva sau poți folosi blitzul separat, pus pe un stativ și să-l comanzi separat. Și într-un caz și în celălalt sunt niște lucruri de luat în calcul, destul de importante, pentru că, ok, este bine să avem volum în fotografie, dar contează și unde pică umbra respectivă pentru a fi plăcut din punct de vedere estetic. Despre principiile de care trebuie să ținem cont atunci când folosim aceste două posibilități de a lucra cu blitzul, vom vorbi mai pe larg data viitoare. Până atunci, lumină bună!